narcisism sadic, pentru că narcisismul oricum are în el această plăcere de a-i face pe ceilalți să sufere, să-i umilească, să-i chinuie. Pe de altă parte, nu acesta este scopul narcisicului. Scopul narcisicului este să-și valideze grandoarea, este să fie superior, să fie dominant, în timp ce scopul sadicului este doar plăcerea pe care o obține din a-i tortura pe ceilalți. Când avem de-a face cu un narcisic tipic, pentru că nu pot să-i spun normal, că nu este nimic normal la un narcisic, când avem de-a face cu un narcisic tipic, avem abuzul și suferința produsă celorlalți pentru că doar el trebuie să existe. Adică, atâta timp cât altcineva nu are loc și altcineva îl sâcâie și îl deranjează, trebuie înlăturat cu orice preț. Nu contează dacă acel om suferă sau nu, pentru că, neavând empatie, pur și simplu nu îi pasă. Însă plăcerea lui vine din unicitate, superioritate, dominanță. Plăcerea narcisicului vine din a-și manifesta superioritatea și din faptul că ceilalți îi validează această superioritate. Când vorbim de sadism, vorbim de plăcerea de a chinui pe altcineva. Ca atare, sadicul este acela care nu neapărat este narcisic, dar îi face plăcere și acționează în mod special, constant, consecvent și compulsiv ca un drogat pentru acea senzație extatică de plăcere când vede pe altcineva schimonosit de durere, schimonosit de nervi, de furie, de destabilizare.